că nu pică, spune cică, îi este frică, mă oftică, că nu-i pică, spune cică, îi este frică. Ea nu se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de uragan. Ea e regina cea dacă nebunul, ea la lege pe numărul unu. Se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de uragan. Ea e regina cea dacă nebunul, ea la lege pe numărul unu. Nu-i foarte fric, să știu. În mijloc. Ați înțeles, dragilor? E tipul de femei. Nu și! Să vă îmbrăcați jos? Cine, poți stai cu pantaloni, ia pe tine, Alex. Eu da. Stau ca la șmecher. Sunt un pic mai subțire ea. Dar las-o așa, ca să fim la fel. Stai așa, dar o să fie frig. O să te murdărești, că ea sunt gri. Și în casă ce mai iei? Îi pe la blomare care ai avut pe tine. Dar tot o să pun cu o muzică pe liceracă, nu o pun așa. Să știe ce vorbim noi și ce facem. Este frică, mă frică, Că nu pică, spune-mi cică, îi este frică. Ea nu se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de uragan. Ea e regina cea dacă nebunul, ea la lege pe numărul unu. Ea se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de uragan. Ea e regina cea dacă nebunul, ea la lege pe numărul 1. Se mișcă pe bine, de unde o fi venit, că de când m-am născut n-am văzut așa trup. E tipul de femei. de unde o fi venit, Că de când m-am născut n-am văzut așa trup. Hai mari la vine, mai pune și tu o muzică de aia șmecheră, de care să dăm. Ia, ce muzică mai pui tu? De pe telefonul tău, așa. Mai bine pune la televizor, că se aude mai bine. Lamborghini! Mor după ea. De ce ai schimbat-o? Te bați. Era preferata mea Lamborghini. Ai pus la televizor? Yes! Hai să dăm tare. Unde telecomanda? Haide, prințeselor, să dansați. Unicorni, vreți și voi să dansați? Lamborghini. Uitați și pe sora mea aia frumoasă. Vezi că asta o postez pe YouTube. Să vedeți și voi, să-mi dați multe, să vă abonați la mine mereu, da? Că eu vreau să fiu pe YouTube o fată mai așa. Mie de femei să-i mai ții diamant de la Sălii. Regina lumii, când te miști, faci ca la Bordini. Bum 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 bum. Ne jucăm cu păpușile. face camera, s-a arăs toată casa. Ce are? Eten alții filmez ce are încă. Orice mișcare,
La petrecere. Hello, am venit la petrecere. Asta venea la petrecere. Alex, asta nu mai venea la petrecere. Dar ne jucăm. Ok, o să filmez și eu cum ne jucăm cu păpușile acum. După videoclipul ăsta facem unul cu păpușile, dar mai târziu. Că o să ieșim și noi pe afară și da, știți, dacă ieșim afară ne jucăm cu o prietenă de-a mea, Flori, și da, vreau să iasă totul mai frumos, să fim și noi mereu surori una lângă alta, să ne jucăm, să ieșim afară. Eu că toată viața fac lucruri de-astea. Nu uitați de muzica asta, Lamborghini. Hai că sora mea acum o Țancă oprește. uraganul. O știți pe Țancă Uraganul, nu? Așa. Deja l-a oprit sora mea. Și acum uitați cum arată desenele, normal, de pe Nickelodeon. Sau cum dracu. Ia uitați, asta este păpușa asta. Baba. Păpușa asta e bunica familiei, dacă vrei să știi. E și babă. Ia uitați pe sora mea asta. Ia uitați ce am mâncat noi aici. Covrice mai bun din lume. Da, nu mai arăta. Uitați ce are sora mea. Păpușă LOL. Da, care a cântat. Da, vă Mi-ai spus place. de fericit. Da. Ia uitați. Ăsta e strugurel de buze. Stai să vă arăt cum mă faceți. Sora mea, știi, mi-l desfac și mie. Că vreau să-mi dau și eu pe buze să le arăt. Dar uitați ce can avem, să bem apă. Vreți să vedeți cum beau eu apă? Așteptați. Iată, sora mea mă dă cu strugurel, dar vreau eu să mă dau. Bine. Ia uitați. Sora mea tot ronțăie covrici. Ce să vă mai arăt? Pieptănul. Și după ce mă pieptăn îmi pun masca, că mă prinde coronavirus pe afară. Mă prinde coronavirus pe afară și cu masca. Da. Să vă arăt ceva frumos. Ia ce frumos bebeluș avem noi aici. E cel mai frumos, e băbușul meu. Toată casa. Da, frate. Așa zice sora mea mereu, că arăt toate casa. Este și soba frumoasă aici. E și sora mea cea mai frumoasă aici. Și cea mai iubită aici. Ea așa este mereu, pentru că are 8 ani și este mai copilăroasă ca Hai mine. mișcă-te din nou, Felic. M-am spus să Ia Felic. uite. Dansează. Vreau să mă cunoașteți mai bine videoclipurile astea. Mă abțin, dar n-am răbdare. Și da, eu vreau să vă mai arăt ceva care nu v-am arătat deloc. Așteptați aici, în câteva momente. Ia să vedeți ce lampă avem noi aici. Lampa vieții. Ia, stinge surioară lumina. E băgat în priză. Bagă-te în priză. Așteptați să vedeți ce lampă avem noi. O să vedeți. Așteptați să facem întuneric mai întâi. Este întuneric deoarece, ia uitați. Asta este lampa de luminițe. Face numai steluțe pe sus, dacă vreți să știți, ia uitați. Se vede? Dacă nu se vede, îmi spuneți, da. Ia uitați, o lampă de dulap, normal. Lampa de dulap, adică. Pentru teme. Da. Și sora mea să vă prezinte ceva, care și-l pune ea în cap. Uitați ce bentiță am primit noi aseară de la cineva care ne-a dat de tot. Da, și o pune ea așa, șmecherie, dar se pune pe cap, normal. Da. Are o care Și vreau să vă arăt un pufuleț. Că tot m-am urcat aici sus. E mai de mult. Da, este cel mai de mult pufulețul ăsta. Da. E foarte frumos. Și se mișcă și la el ochii. Da. Și la asta. Ba chiar eu
cu sora mea vrem să facem mai multe și avem de toate aici. Dar nu știu sora mea că vrea să vă arate ea ceva ce nu ați văzut vreodată, adică, da. Păpușa LOL, să o vedeți cum arată, că n-am uitat să vă arăt. Asta este o păpușa LOL. Ne uităm la desene, poftiți și voi să vă uitați. Da, și ce vreți să vă prezint, că n-avem prea multe în casă. Unicornul lui sora mea, am uitat să vi-l arăt. Uitați și telefonul ei care pune muzică de pe el. Da. Și unicornul care doarme în fiecare seară cu el. Eu Dă-mi el pe Sclippy. ți-l dau pe Sclippy acum, așa i-a zis numele ea. Să vă arăt și eu ursulețul care dorm eu cu el, Cocolina. Stați. Uite, eu stau cu el. Ce ani de liceu? E o muzică. Unicornii naripați. Știți și voi de asta. Mie îmi place foarte mult de Iuliana și Ana Beregoi. Ba chiar eu sunt pe Facebook prietenă, mi-am dat cerere de prietenie Ana Beregoi. Asta este cea mai bună veste. I-a dat și sora mea și poate îi dă și ei acum. Și o să fim prietene pe vecie. Poate îmi dă și Iuliana dacă mă găsește, normal. Și pernuția. Vreau muzica Anii de liceu. Uite ce pune sora mea, muzică. Da. Eu am cam multe lucruri, da, cu sora mea. Vreți să vă arăt ceva? Ia oprește ăla. Uitați-mă. Asta eu sunt când eram mică. Și să mai vă arăt una de acum. Așa. Ăsta e verișorul meu, Sebastian Andrei îl cheamă. Iar asta este sora mea. Să știți și voi. Noi avem multă companie, deoarece, da. Lavinia, ce vrei să mâncăm? Hai, Lavinia, să mâncăm niște banane. Vino și ia-ți. Eu mi iau. Haide, soră, ia-ți banană. Că eu doar nu am grijă de tine. Să mai bine ia și. O să mâncăm banănuță. Ce muzică ai pus acolo? E Coandra Gogan? Da. Ăsta e primul meu videoclip lung, deoarece n-am timp de videoclipuri, pentru că sunt și cu școala online și da, dar o să mai fac când am timp și chef, normal. Sora mea deja s-a pus pe telefon, se uită numai la videoclipuri ea. Îi place să stea și ea pe telefon, deoarece stau și ea se plictisește dacă stau doar eu. Așa că stăm amândouă dacă avem telefoane. Dar mai facem și alte lucruri, nu vă gândiți că stăm numai pe telefon toată ziua.
Așa, să ducem banane la gunoi. Acum. Stați așa, că mai mi-au ceva. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Asta e oglindă. Doar vă gândiți și voi. Mâine vreau să fac un videoclip cum mă fac eu la păr. Da? Deoarece n-am chef să mă fac eu la păr și mai mult timpul mi-l petrec așa. Dar că stau cu sora mea, mi le fac toate. Nu vă gândiți că nu fac nimic. Eu vă iubesc foarte mult. Că sunteți prieteni, poate vreau să ajungeți și fani și de toate pentru mine. Eu sunt începătoarea echipei astea. Așa că eu vreau să fiu pe YouTube, pe Likey sau cum se numea soră ăla. Da, like așa, că am uitat. Și pe TikTok, care mi l-a stricat cineva contul, pe Facebook, pe Likey, m-am trecut Evelina Ioniță. Iar pe TikTok, Maria Ioniță 656. Iar pe ăla, cum naiba îi zice, Facebook, Maria Ioniță sunt și îmi dați cerere de prietenie, da? Iar pe YouTube aici sunt tot așa, Maria Ioniță. Sora mea ascultă muzici de-alea șmechere, știți voi. Mine fac 2 videoclipuri, le lansez pe amândouă odată. Adică pe amândouă le lansez una după alta. Videoclipul cum mă fac la păr și videoclipul cum mă joc păpuși îl fac în seara asta mai bine și îl postez. Ați înțeles? Nu uitați de mine. Urmăriți videoclipul că e foarte lung. Așa cum voi să nu vă plictisiți dacă vedeți atâta timp. Eu la 20 opresc filmarea, pentru că așa trebuie. Vă iubesc, vă iubesc, vă iubesc, vă iubesc, vă iubesc, vă iubesc, vă iubesc. Nu, niciun pas, soră. Doamne, ai greșit cu ceva pentru primul Ce am videoclip. greșit? Ai zis pas, nu trebuie, pentru că la 20 se oprește. Sora mea nu mă lasă să fac ceva ce nu vrea ea. Vreau să vă arăt șifonierul în primul rând. Așteptați. Așa. Ia uitați, asta e dulap. Și aici sunt niște lucruri, dar nu contează. Uitați ce avem noi. Se vede bine? Ia uitați și șaua. Este de la de făcut mișcare pe el. Da. Ia de ce găciulă frumoasă. Așa, asta este, ca să zicem, garderoba noastră de haine. Avem aici hainele murdare, de exemplu. Iar aici sunt hainele toate ale noastre.
Ia uitați-vă și voi ce șifonier avem noi. Plin numai de haine. Dacă ați avea voi hainele astea, cum ar fi? În garderoba noastră. Noi că suntem două surori avem de toate. Dar oricum eu mai am haine la mama mea, pentru că mama mea cu tatăl meu sunt, știți voi, despărțiți. Așa că eu vin la sora mea mereu când am în weekend sau nu știu. Vin. Dar tot vin. Bine, haideți în cameră la sora mea să vedem ce face, nu o lăsăm singură. Că îi țin mereu companie. Dar de un pic mai încet. Ia uitați, strigă Gabi, sora mea. Lavinia a pus o prostie care se uită la ea. Oprește puțin ăla, te rog. Un pic, atât. Un minut, atât. Da, mai încet. Să vă arăt ce pantalon port eu diseară când vin de la afară. Ăștia o să-i port, cu flamingo. Aici ținem noi hainele, deoarece le ține și mama ea. Da, lasă-le. Da? Nu mai vorbi așa despre Și- toată casa. Și sora mea e cam răutăcioasă, da? Că vorbesc despre toată casa. Prezint și eu ce n-ați mai văzut până acum. Multe haine avem, destule. Acolo sus pe perete, unde v-am arătat eu mai devreme poze cu mine și sora și verișorul, era un raft, dar l-a dat jos ca să pună și cu mine poze și de-aia. Că a pus și cu verișorul meu și cu mine și cu sora mea și de-aia a dat raftul jos. Sora mea Da, și pentru alte că, tablouri. pentru că nașa mea a făcut cadou de Moș Crăciun lui bunica mea cu tablou cu verișorul meu. Și de asta. Noi ne jucăm și cu Lego, ca să vă gândiți. Voi le vedeți pe toate. Și ce dacă? Am zis că opresc până la 20. La 23 promit că mă opresc pe video. Sora mea încă se uită pe Da. telefon. Ea nu-l oprește deoarece stau și eu și de-aia stă și ea. Îmi pun șobentița lui mama e puțin în cap. Eu vreau să mă pregătesc să ies afară. Ăsta e cel mai lung videoclip. Dacă vrei să vă uitați măcar jumate, nu mult. Eu așa vă zic. Dar dacă vreți să vă urmăriți de plictiseală, da. Aici avem clămuțe. Sora mea le dă la bebeluși să mănânce lapte cu un biberon, aici avem. Și ea. Da, am o întrebare. Vă place moțul ăsta? Este cu emoji, cu de toate. Iar stați. Funda asta ne poartă noroc pentru că suntem cele mai frumoase. Pentru că avem amândouă salopete la fel roz. Dar diferite. Numai că avem pe aceeași culoare roz. Moțul ăsta care era mare, avea un de la mare. L-a rupt sora mea deoarece nu îi stă bine cu el. Așa și a făcut ce a vrut ea, adică, da. Eu n-am ce să vă spun, da. Sora mea e sora mea. Aoleo, este tot 23 acum. Ne vedem la 30 opresc, cred că filmarea, nu știu. Așa zic. Sora mea vrea să o opresc de acum, dar asta să ajungă până la 24:30 și după aia închid filmarea. Vă pupăcesc foarte mult și vreau din tot sufletul să ajung și eu pe YouTube ăsta odată. Nu contează cum este, dar sper să vă placă ce videoclip am făcut astăzi, foarte lung decât celelalte. Iar primul videoclip care l-am postat cu maimuțele dezbrăcat m-a făcut să râd și de-aia l-am postat, deoarece sora mea oricum nu știe cum mă cheamă și nu poate să mă găsească. Ea se uită la alte videoclipuri cu Iuliana, cu Ana, cu altcineva. Și de asta nu, de ce să mă urmărească ea? Pentru că sunt numai prostiile mele. Adică se uită la videoclipuri de-astea cu mine, dar îmi dă like și nu mai are nicio treabă după aia cu mine. Acum vrea să mă caute, să mă urmă.
Dar totul, Cum te cheamă pe tine pe YouTube? dar totuși asta va fi Cum o te cheamă casă. pe tine pe YouTube? Mă întreabă sora mea, las că îi zic eu după aia. Da. Nu la 30 vreau să opresc, vreau la 50, pentru că vreau să mai vorbesc cu voi mult, mult. Și vreau să mă urmăriți, să-mi dați subscribe, nu știu ce să mai zic, like, da, să vă abonați și să-mi comentați orice vreți voi, că sunt drăguță, că vă place, că nu știu ce. Eu tot o să vă apreciez comentariile făcute de voi normal. Eu sunt creatorul acestea și nu vreau să-mi stricați niciodată conturile sau așa, pentru că am muncit din greu să fac și eu un cont de YouTube, pentru că nu știam înainte de el. Așa că vă pup. Deja mi-a ajuns până la inimă și vreau să închid, deoarece trebuie să ies și eu pe afară, că nu mai pot. Mă sufoc aici. Da, vă pup. Diseară nu uitați că o să fac un videoclip caragios cu păpușile, normal. Și mâine dimineață îmi fac cu pieptăn, cu mă pieptăn. Dar va fi puțin mai scurt decât ăsta. Asta e lung. Dar vă uitați, da? Ok, promiteți. Uitați-vă! Pa, vă pup! Pa, pa! Pa!